Эй, гармонист. Коля, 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 где он? O da o să le duci în care ziua, pe ce mare că eu-mi dau să. Kırcalar. Rămâne care Ăsta prea lăsa. Ce așa vrășa? Çekil. Gece boreşa, gece boreşa, ne te dore victime, zode zode skoja, ne te dore victime, zode zode skoja, rasa mała pasa, rasa mała pasa. Варашя, Янов район.